Cea mai importantă slujbă de priveghere din cadrul evenimentelor dedicate Hramului Catedralei Patriarhale a fost oficiată în această seară la altarul de vară de pe Colina Bucuriei. Pelerinii și clericii au cântat și s-au rugat împreună la Sfântul Cuvios Dimitrie cel Nou, ocrotitorul Bucureștilor, care este pomenit de biserică în fiecare an, în data de 27 octombrie. La altarul de vară de lângă Catedrala Patriarhală a fost oficiată în seara aceasta slujba privegherii în cinstea Sfântului Cuvios Dimitrie cel Nou. Soborul de preoți și diaconi a fost condus de înalt preasfințitul părinte Naum, mitropolitul de Ruse, din Biserica Ortodoxă a Bulgariei. Ne bucurăm împreună cu voi și îngenunchem în rugăciune înaintea chipului sfânt al Dumnezeiescului Dimitrie pentru noi toți, și pentru toți mărturisitorii lui Hristos, martirii și mărturisitorii, care au proslăvit popoarele noastre ortodoxe în anii de persecuție ateistă, împreună împotriva lui Hristos și a bisericii sale, și care încă o dată ei au dovedit deșertăciunea și nerodnicia oricărei încercări de a se împotrivi credinței creștine ortodoxe și după ce au rușinat pe persecutorii, au lăudat prin viață și mărturisirea lor pe Dumnezeu și Mântuitorul nostru, asemănându-se Lui și suferințelor Lui mântuitoare pentru noi. Și acum, ca și în trecut, continuă să ne unească credința în Hristos, viața noastră comună și misiunea generală a Bisericii Ortodoxe, de a fi sprijin duhovnicesc sigur și sprijin moral al popoarelor noastre frățești, arătând neclintit tuturor și chemând pe singură cale dreaptă spre mântuire și viață veșnică. Calea care trece prin suferință și purtarea crucii lui Hristos prin toate ispitele și încercările cu putință și testează credința și conștiința noastră creștină, dar care întotdeauna este încununată prin cununa Sfințeniei, lucru de care ne încredințează și pilda Sfântului și Făcătorului de minuni Dimitrie, răznuit astăzi și a tuturor nevoitorilor și bineplăcuților lui Hristos, care au strălucit în nevoință credinței și mărturia creștină. Calea lui Hristos este spinoasă și dificilă, plină de obstacole și suferință, dar altă cale nu avem pentru că ne amintim și știm că suntem botezați în numele lui Hristos, suntem botezați în moartea lui, că roadele noastre trebuie să fie sfințenia și sfârșitul viață veșnică. Život vecen. Răspunsurile la strană au fost date de grupul psaltic Tronos al Catedralei Patriarhale.